Domnul, paște-mă și nemica nu-mi va lipsi. La locul otăvii, acolo m-au sălășluit. Preapă de repaus mă hrăni pre mine, sufletului meu întoarse. Povețuit m-au precărările dreptății pentru numele Lui. Da, scuzați-mă, nu sunt pretențios, dar cât suntem, e ziua limbii române, dragii mei, aveți telefoane de dat acasă? Vorbim, dar... Bineînțeles, asta zicem și eu. Cine vorbește? Nu tragem la răspundere, dar vă rog frumos, a început spectacolul. Gata? Ați terminat? Cam asta este situația din România la ora actuală. Reluăm. Moment să termine, domnul. Domnul paște-mă și nemica nu mi va lipsi. La locul otăvii, acolo m-au sălășluit. Pre apă de răpaus mă hrăni pre mine, sufletul meu întoarse. Povețuit m-au precărările dreptății pentru numele Lui. Că de voiu să merge în mijlocul umbrei morții, nu mă voiu teme de rele, căci Tu ești cu mine. Toiagul Tău și varga Ta, aceasta m-au mângâiat. Gătita înaintea mea masă, de-mpreajma celor mă necăjesc. Muiași cu îndelem capul meu, și paharul tău îmbătând ca un prea tare ce ești, și mila ta mă va goni și va goni toate zilele vieții mele și alăcui eu în casa Domnului la îndelungare de zile. Psalmul 22 din Biblia de la București, tipărit în 1688, în timpul domniei lui Șerban, vodă Cantacuzino. Tipărirea Bibliei lui Șerban, vodă Cantacuzino, reprezintă adevăratul act oficial de naștere al limbii literare române. Acesta a fost începutul. Rătăcindu-ne din calitatea de român, oameni buni, ne pierdem rostul. De câte ori viața ne împinge să călcăm alături, să trăim cum nu ne este firea. Artiștii, poeții, scriitorii, am văzut câțiva prin sală, bine au venit, au menirea de a ne readuce pe drumul cel bun. Deci, aceasta este cea de-a treia ediție pe care Primăria Municipiului Pitești, prin Centrul Cultural Pitești, o organizează pentru a cinsti Ziua Limbii Române. Sperăm să devină tradiție. Și le mulțumim. Iar noi, artiștii care ne străduim să ne menținem în matca limbii române, mulțumim pentru aceasta, mulțumim în numele nostru, dar mai ales... priviți și aplaudați în numele lor. Grupul Folk pe 620. Cu zâmbetul pe buze. Cu tine vorbeam la repetiții, da? Ia uite, zâmbește și el, e lucru mare, ochelaristul. Da, înființat în anul 2008 în cadrul Centrului Cultural Pitești. S-a remarcat la multe evenimente importante ale municipalității,
În prezent este coordonat de Andrei Bulf. Grupul numără cam 20 de membri, dar în seara asta este o chestie restrânsă. Cred că n-au plecat la anunț botezuri. Nu, au venit pentru că așa s-au hotărât. Aceștia care sunt pe scenă, Bianca Stoienescu, Cezar Ion Mircea, Diandra Popaiacu, Costi Vlad și Andrei Bulf, cu ocazia Zilei Limbii Române, aduc un omagiu emoționant aceluia care a înființat acest grup, Tiberiu Hărăguș. Grup Folk pe 620. Inima noastră e o comoară în adâncuri, în adâncuri înfundată, mușina de piatră rară pe moșie, pe moșie revărsată. Thank you.
Ca un nebun de alt ce capurează, Regina de-a de-a plângă vești.
viața mea, dar se face el bine. Este o meserie în care trebuie, ca și la fotbal, o anumită obrăznicie. Adică ceva, un motor care să te conducă, o obrăznicie, bineînțeles. Am uitat să fac prezentările. Iulia Dumitru. Bună seara. Gabriel Gheorghe. Și Bebe Cotimanis. Bogatele ninsori ale lui Ianuarie. Albul care a pus stăpânire cu atâta siguranță de sine pe tot, mi-au adus aminte, uimitor de tânără bucurie, o întâmplare veche, dar rămasă strălucitoare în zăpada în care s-a petrecut. Era cu mai mult de ierni în urmă, cu mai mult de 10 ierni în urmă, un ianuarie cu multă zăpadă și ne aflam într-un hotel studențesc în mijlocul continentului american. Era o clădire înaltă cu foarte multe etaje, înălțată la marginea așezării studențești, pe o pajiște goală, între un deal și un râu. Ninsese cu sârg, ore în șir, fără întrerupere, o noapte, o zi și încă o noapte. Și învălmășindu-se, rotindu-se în dreptul ferestrelor înalte, ninsoarea adâncă, ninsoarea ale cărei margini nu se vedeau, înfășurase fusul înalt al hotelului singuratec într-un fuior cosmic. Ore și ore, de noapte și de zi, trăisem cu toții sentimentul înspăimântător întrucâtva, dar în egală măsură exaltant, al singurătății în univers. Apoi, în cea de-a doua zi, spre dimineață, totul s-a liniștit. Ninsoarea s-a oprit, zările au început să apară din nou și în lumina soarelui nevăzut, de la înălțimea etajelor noastre omenești, pământul se vedea rotund, moale și alb, fericit și sigur de dinaintea istoriei. Atunci, în acei zori de început luminos de eră, înaintea trezirii celuilalt și a restului lumii, unul dintre noi a coborât și pe fâșia largă de umăt dintre deal și râu, în fața sutelor de ferestre ale hotelului, a scris cu litere uriașe, întipărite cu tălpile mutate prin troienele până la genunchi, te iubesc, nu o să uit niciodată. Semnul acela de exclamare imens, care încheia rostirea aceea în alb, nici emoția întregului hotel trezit cu ochii pe strălucirea zăpezii și pe cuvintele românești, nici săptămânile lungi, sărbătorești, în care literele înghețate nea continuau să strălucească sub soarele, sub razele reci ale soarelui singur, în timp ce toată lumea, întinerită de copilăreala noastră, de înțelesul descoperit al exclamației din troiene, se saluta cu vorbele noastre devenite urare, îndemn, elan purificator, strigă de luptă împotriva singurătății. Sute și sute de tineri vor fi îmbătrâniți de atunci, păstrând printre amintirile studenției lor semnul acela de mirare îndrăgostită în universul acoperit de zdnea. Zeci și zeci de scriitori se vor fi întors în țările lor din acea iarnă americană cu cele două cuvinte românești desenate în zăpada nostalgiei. Îmi amintesc și azi. E destul să se aștearnă omătul ca să-mi amintesc. Mândria noastră de atunci, patriotica noastră mândrie, puțin comică, dar nu mai puțin emoționantă, în fața răspândirii magicelor vocabule, în fața revelației că totul este
iubire. Te iubesc în românește. Grai tămâiat, cățuie de petale, gândul mi-a ciobănit pe plaiurile tale. Umblă singur pe munți de sare, vânt bătrân, cu miere în spinare. Șerpi de răcoare verde în păraie, cărări de bucium lung pe întretaie. Granguri de aur goabereți ciugul, șesul ți-l ară dorul cu plugul. Calc des cu sufletul arsuți coclaur, din fund oftează strămoșii de aur. De piscul tău unde se mâbină pale de nori și limbii de lumină buzele mrazin fremătătoare. Slăvit Cristol de piatră și floare. Trecut au anii, canouri lungi pe șesuri, și niciodată nu o să vie iar, căci nu mă încântă azi cum mă mișcară povești și doine, ghicitori eresuri, ce frunte-am de copil înseninat. Abia înțelese, pline de înțeles. Să smulg un sunet din trecutul vieții, să fac o suflet ca din nou să tremur, cu mâna mea în vampeliră lunec, pierdut e totul în zarea tinereții și mută-i gura dulce a altor vremuri. Iar timpul crește-n urma mea, mă întunec. O scrisoare a lui Eminescu către Veronica Micle, după ce Veronica Micle i-a scris o scrisoare lui Eminescu. Este un volum întreg de scrisori, dar că îl găsiți în librării, cumpărați-l. Eminul meu iubit, afară plouă, eu stau pierdută pe gânduri. Ura și indiferența oamenilor, lipsa și depărtarea ta, iubirea mea nespusă, toate acestea își împart rând pe rând ființa mea și în mijlocul unui vârtej în care mă pierd, mă întreb tainic și acum te întreb pe tine, oare această tristă stare de lucruri se va schimba vreodată? Și te întreb acum pe tine mai serios decât nici când. Tu, care spunându-mi că mă iubești, m-ai făcut să sufăr amar o iarnă întreagă, încât sufletul mi-e bolnav, te întreb și te rog să-mi răspunzi.
face mă vei fericită. Adică să ne înțelegem, eu înțeleg fericirea în aceea să fiu lângă tine, să fiu în fine a ta. Eminescule, te întreb cu durere, cum poți tu trăi în București când în septembrie jurai că n-ai putea trăi un moment fără mine? Iartă-mă dacă mă refer la timpuri trecute, în care timpuri, poate, puțin și retlic, mi-ar fi fost mai de prinț. Recunoaște, scumpul meu, că legătura mea cu tine, în condițiunile în care mă aflu, e din cele mai triste. O țară întreagă ne desparte, încât în momente de amare decepțiuni și de durere, nu am mângâiere să te pot vedea. Astfel că trebuie numai să plâng singură și să conviez hârtiei câte ceva din câte se petrec în sufletul meu și care poate tu nici măcar nu le mai citești. Te sărut din suflet, Veronica. Dulcea mea doamnă, nevenind 3 zile în oraș, căci am petrecut la țară, am primit abia astăzi scrisoarea ta sosită de 3 zile. Te credeam la vie și nu cutezam să-ți scriu. Iar acum, luând condeiul în mână, mă simt incapabil de a scrie măcar un șir cu minte. Căci îndată după primirea scrisorii tale, gândul cel dintâi a fost să plec numai decât spre tine, la Iași. Sunt incapabil de a gândi ceva, incapabil de a lucra și mii de idei care mai de care mai curioase, mai nerealizabile îmi străbat capul, întunecându-mi mintea. Dulcea mea doamnă, de fapt un lucru știu și voi hotărât, să fie a mea pentru totdeauna. Nici nu-mi pot închipui altă viață decât în apropierea ta și numai sub condiția aceasta voi să trăiesc. Altfel, la ce aș mai trăi o existență de care mi-a fost silă, de la care n-am avut nimic decât dureri și, în cazul cel mai bun, urât. Știu că scriu lucruri fără nicio legătură și că aș vrea mai bine să te țin de mână decât să scriu și... Dar tu știi toate astea. Ce să-ți mai spun ceea ce știm de mult amândoi? Ceea ce pururea vom ști? Ceea ce a fost de spus sau de nespus între noi a avut întotdeauna un farmec renăscând. Dulcea mea doamnă, de mii, de mii de ori, te rog, nu mă uita. Mihai. Început, pe când ființa nu era, nici neființa, pe când totul era lipsă de viață și voință, când nu s-ascundea nimica, deși tot era ascuns. Când pătruns de sine însuși odihnea cel nepătruns, fu prăpastie. Genunchi.
pădure, fu noian întins de apă. N-a fost minte pricepută și nici lume s-o priceapă, căci era un întuneric ca o mare fără o rază. Dar nici de văzut nu fuse și nici ochi care s-o vază. Umbra celor nefăcute nu începuse a se desface și în sine împăcată stăpânea eterna pace. Dar deodată un punct se mișcă, cel întâi și singur. Iată-l cum din caos face mumă, iar el devine tatăl. Punctul acela de mișcare, mult mai slab ca boaba spumii, este stăpânul fără margini peste marginile lumii. De atunci negura eternă se desface în fâșii, de atunci răsare lumea, lună, soare și stihii. De atunci și până astăzi colonii de lumi pierdute vin din sure voi de caos pe cărări necunoscute, și din negura eternă, izvorând din infinit, sunt atrase în viață de un dor nemărginit. Iar în lumea asta mare, noi, copii ai lumii mici, facem pe pământul nostru mușunoare de funici. Microscopice popoare, regi, oșteni și învățați, ne succedem generații și ne credem minunați. Muști de o zi pe lume mică, ce se măsură cu cotul. În acea nemărginire ne învârtim, uitând cu totul cum că lumea asta întreagă e o clipă suspendată, când rătui și înainte-i întuneric se arată, precum pulberea se joacă în imperiul unei raze, mii de fire viorie ce cu raza încetează. Astfel, într-a veciniciei noapte, pururea adâncă, avem clipa, avem raza, avem, care tot mai ține încă, încă. Părinții, părinții fac totul oricând pentru noi. Ne nasc și ne cresc mai mari decât ei. Rămân apoi cu discreție în urmă. Nu ne deranjează de obicei. Le e rușine că sunt prea bătrâni, prea bolnavi. Pentru noi prea modești și prea simpli părinți. Vinovați pentru timpul pierdut. Ne privesc în tăcere, cu minți. Apoi își mută privirea în stea, când raza înglobată de cer se subție. Și obosiți, nu preget o clipă să ni se așeze în pământ temelie. Se zice că pe vremuri, într-o căsuță la o margine de pădure, trăia o văduvă bolnavă
care avea un băiat cu minte și bun. Erau foarte săraci. Într-o zi, biata mamă, nemai având ce pune pe masă, s-a hotărât să-și trimită băiatul în satul vecin, la un văr, să împrumute ceva de mâncare. Femeia i-a dat băiatului un ștergar frumos cu sudeia ca să nu-l trimită cu mâna goală. Apoi și-a sărutat feciorul, l-a strâns bine în brațe și l-a trimis cu un Doamne ajută! Băiatul a plecat la drum. Nu avea mult de mers. Trebuia doar să treacă de pădurea de lângă casă, apoi peste un câmp, iar la marginea câmpului era satul vecin și casa unde trebuia să ajungă. Între timp, femeia, cu puținele ei puteri, s-a apucat de măturat prin curte, de aranjat prin casă, de câte și mai câte. Timpul s-a scurs. Au trecut câteva ceasuri bune și copilul ei tot nu se întorcea. Apoi s-a făcut seara. Femeia a început să se îngrijoreze și a pornit la drum în căutarea lui. A trecut prin pădure strigându-l. A ajuns în marginea câmpului strigându-l. Și tot nu l-a zărit. Inima a început să-i bată cu putere și lacrimi fierbinți au început să-i curgă pe obraj. A alergat pe câmp, l-a strigat căutându-l, dar nu l-a zărit. Opincile-i s-au rupt, dar femeia nici nu simțea ghimbii și mărăcinii câmpului care înțepau tălpile la fiecare pas. Se gândea doar la copil și se ruga necontenit Maicii Domnului să nu fi pățit băiatul ceva. Și la fiecare pas picurau pe pământ stropi de sânge care se preschimbau în flori mari și roșii. Pe unde călca femeia, se umplea câmpul de maci. Într-un târziu, l-a găsit. Zăcea dragul de el, întins pe pământ, căci nemâncat fiind, nu a mai avut putere să ajungă în satul vecin. Cu o putere nebănuită, femeia și-a luat copilul în brațe și l-a dus înapoi acasă, mulțumind cerului că l-a găsit. Se spune că de atunci au rămas macii pe câmpul. Macii care ne amintesc de dragostea mamei a fiecărui în parte, de eforturi și sacrificiile pe care ea le face întotdeauna pentru copilul ei. Maci. Mamă, mamă, sunt unii mândri că-ți de neam, mai sunt de bani, de har, de vârsta ce-l-o dai, de scump plătitul lor modern veșmânt, de șoimilor, de câinilor, de cai. Sunt fir și fir, mamă. Plăcerea și-o găsește în viață, fiecare în felul lui. Pe mine însă ce mă fericește e mai presus de binele oricui. Iubirea-ți mai de preț mie și mai sfântă
decât averi, ori rang, ori strai, ori nume. Nici șoimi, nici câini, nici cai nu mă încântă, mamă. De tine-s mândru, cât de-o întreagă lume. Nenorocirea-i doar că poți să faci plecând să ajung sărac între săraci. Mamă. Maestre, în aceeași limbă toată lumea plânge. Ei, în aceeași limbă râde un pământ. Căci doar în limba ta durerea poți s-o mângâi, iar bucuria s-o preschimbi în cânt. În limba ta ți-e dor de mama. Știu. Și vinul e mai vin. O știu și pasta. Și prânzul e mai prânz. Și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta te poți opri din plâns. Iar când nu poți nici plânge și nici râde, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci, dar tot în limba ta. Dar în momentul ce urmează nu-i vorba de tăcere, este vorba de cânt. Trupa... Pentru că se pregătește să intre în scenă trupa Fantasia Band! Trupa a fost înființată de curând în cadrul aceluiași Centru Cultural Pitești, la inițiativa tânărului muzician Andrei Bulf. Membrii trupei, elevi și studenți în domeniul muzicii, sunt Cristian Opra Pian, Diana Matinca Nai, Bianca Stoienescu voce și Andrei Bul chitară. Să ascultăm! Ai nevoie de un scaun de ceva? Ai nevoie de un scaun de ceva? Ah, na.
seara. Dacă nu ai suspect, nu
mulțumim. Fără viața clară.
Mulțumim. În culise, nu vă strângeți sculele acum. Da. La revedere. Așa se întâmplă logic. Plecăm și sosim undeva. Plecăm pentru o clipă, pentru un ceas, pentru o viață. Poate nu trebuia să plecăm, dar problema nu e asta, ci faptul că sosim undeva. Totdeauna sosim undeva. Poate nu sosim la timp, nu sosim unde trebuie, nu sosim unde am vrut, dar sosim undeva. Și câtă vreme sosim undeva, totul e logic. Da. Chiar dacă logica și fericirea sunt lucruri total diferite. Totuși am plecat și am sosit undeva. Am greșit drumul, dar am sosit undeva. Dar când nu mai sosim nicăieri, totul devine ilogic. Spre ce ne ducem dacă nu sosim nicăieri? Spre ce ne ducem, oameni buni? Există o soluție. Mă asculți? Privește această zi. Căci ea este viața, viața adevărată. Prin efemera ei durată se întind toate schimbările și adevărurile existenței tale. Extazul creșterii, gloria luptei, splendoarea frumuseții. Ziua de ieri e doar un vis. Ziua de mâine? Doar închipuire. Un azi trăit din plin face din fiecare ieri un vis al fericirii. Și din fiecare mâine, o imagine a speranței.
De aceea, privește bine și trăiește și trăiți această zi. Și există o soluție pentru a trăi minunat, oameni buni. Să faci cât de mult bine poți, folosindu-te de toate puterile tale, în toate felurile, în toate locurile, oricând. Să faci cât de mult bine poți pentru toți oamenii cu care ai de-a face și vei trăi, vei simți că trăiești, dar numai atâta timp cât vei face asta. Liniștea te însoțea pretutindeni ca o suită. Dacă ridicai o mână, se făcea în arbori tăcere. Când mă priveai în ochi, împietrea o clipită din a timpului curgătoare putere. Simțeam că pot adormi, visând stele locuite, și numai dacă m-ar fi atins umbra ta foșnitoare, aș fi putut împinge nopțile încremenite ca pe elice, înaintând spre soare. Și numai sentimentul acesta îmi da fericire, numai gândul că sunt și că ești. Sprijineam pe țărâitul greierilor cu o viltire sub care beam azurul decantat în cești. Și când sfârșeam cuvintele, inventam altele. Și când se însera cerul, inventam ceruri albastre. Și când orele se înverzeau ca smaraldele, ne bronzam la lumina dragostei noastre. Dar tot timpul suna ceva. Ceva răsuna. Un cântec de iarbă cosită, de taciturne mări, în care inima de atunci își revărsa meandrele pierdutelor. Candori, de ce te temi? De ce te temi? A unui ești tu cu mine. Las ploaia doar să bată în ferești, las vântul trist prin arbor să suspine. Fii liniștită, tu cu mine ești. Ce te-ai sculat și cauți în podele? Uimită par și pare aștepta, nu poți vedea cu ochii printre ele. Vrei să-ți aduci aminte de ceva? Ei, lasă-te în perini, eu îți voi da pace. Dormi tu și lasă să rămân deștept. Pe când citesc, întotdeauna îmi place, din când în când să cad la tine drept, să văd cum dormi, să te admir cu drag. Cu gura abia deschisă încet respiri, de pe condei în mână atunci retrag, pătrunde pacea tristele-n gândiri. Frumoasă ești, prea frumoasă, fată, ca marmura de albă ia ta față. Îmi vine să alerg la tine îndată și așa cum dormi, să te cup. Prind în brațe, dar te-ai trezi. Păcat și nu mă îndur.
din când în când cu ochiul eu te fur, din când în când din mână cartea scap și-s fericit. Pulsează lunga vreme în orologi cu pași uniform. De ce te temi? Spune. De ce te temi? Cu mine? Nu te temi. De nu te culci, te culc cu sila. Ce faci, dormi? Dormi. Astăzi ne despărțim. Astăzi nu mai cântăm, nu mai zâmbim, stând la început de anotim fermecat. Astăzi ne despărțim cum s-au despărțit apele de uscat. Totul este atât de firesc în tăcerea noastră. Fiecare ne spunem așa trebuia să fie. Nu peste mult tu vei fi azurul din mări, eu voi fi pământul, cu toate păcatele. Normal. Oamenii vor crede că suntem dușmani. Între noi, lumea. Asta nemișcată ca o pădure de sute de ani, plină de fiare, cu blană vărgată. Nimeni nu va ști că suntem tot atât de aproape și că seara, sufletul meu, ca țărmul care se modelează din ape, ia formă uitată. Astăzi nu ne sărutăm, astăzi nu ne dorim, stând la început de anotimp fermecat, astăzi ne despărțim, cum s-au despărțit apele, de uscat. Nu peste mult tu vei fi cerul răsfrânt, eu, soarele negru, pământul. Nu peste mult are să bată vânt, nu peste mult. Are să bată vântul. Ești de acord cu chestia asta? Nu. Suferi? Nu. Nu. Nu mai suferi atât, că urmează jazz. Jazz. Urmează un moment de libertate. Jazzul a apărut în America, în zonele unde erau oameni, nici nu știu cum să le zic, ceva mai închiși la culoare, cu tot respectul, niște oameni minunați. E inventat jazzul ca pe un strigăt de libertate. Invităm în scenă Jazz and Pop. Se aude? Trupa Filarmonicii din Pitești. Poți lua asta? E un miros de libertate, oameni buni. A ținut cât a ținut, de acum zburăm! Jazz! Jazz and Pop! Ei sunt membrii trupei. Îi las pe ei să se prezinte în eforturile de mișcare ale pianului. Florin Pană. Pian. Gabi Barani, percuție. Alex Iordache, chitară bas, Ionuț Tolea, clarinet și Mădălin Sandu, sursonat.
ajuns în culise, am primit o carte de la un poet nebun, dar ce poet bun nu este și nebun în același timp? Se numește Florian Zilișteanu și a scos un volum nebun de poezie, Închisoarea Poeților. Și a scris așa, lui Bebe Pătimanis, unui frate ca unui om, ca unui înger, până la stele mai mult. Deci, dar mai spus ceva, ceva esențial pentru noi. În această seară și nu numai, scopul vieții noastre, maestre, este să găsim fericirea. Dar fericirea nu e gata făcută. Ea își are rădăcina în gândurile noastre, în gândurile voastre, în vorbele noastre și ale voastre și în faptele tuturor. Și am spus, Florian, frate, îți dau o veste bună. Suntem toți la fel, facem parte din aceeași familie. Suntem oameni. Și un îndemn. Oameni buni, iubiți-vă. Dacă există iubire, există speranță. Țineți minte, există iubire, există speranță. Numai și numai atunci. Pe curând. Spectacolul nostru s-a terminat, dar am vorbit cu formația. Nu veți pleca pe liniște din sală. Vă puteți ridica, aplauda și pleca. Până la ultimul vom cânta. Seară frumoasă în continuare. Vă iubim! Știți că nu avem locuri de cazare.